proiect de lege pare să calce efectiv în picioare garantarea dreptului de proprietate. Această lege, care se vrea a fi un fel de cod al urbanismului, după cum veți observa și în conținutul său, poate pune statul mai presus de noi, de proprietatea noastră. Dreptul de proprietate și manifestarea sa devine o chestiune foarte volatilă, adică chiar dacă ești, să spunem, proprietarul unui teren, prin această inițiativă legislativă, statul îți poate condiționa dreptul de a-l utiliza după bunul plac. Cu alte cuvinte, ești proprietarul terenului sau al casei, dar statul te condiționează. Deci ești proprietar, dar nu prea ești. Adio proprietate în adevăratul sens al cuvântului, adio dreptul de a decide cu respectarea legislației asupra modului în care dorești să-ți utilizezi proprietatea. Chiar dacă este unul din multele jaloane servite prin PNRR, această modificare legislativă schimbă regimul proprietății. Mai mult, în fapt, reprezintă încă un mod pervers prin care România renunță la suveranitate. În fapt, România este obligată să renunțe la suveranitate pentru că diversi autointitulați lideri politici au decis, într-o manieră lipsită de transparență, să negocieze și să tranzacționeze drepturile și libertățile românilor. Atenție, fără consultare publică. În fond, ei sunt liderii care dețin adevărul absolut și care arată direcția în care trebuie să meargă România. Un fel de pseudo-elite care au dreptul de a decide pentru restul populației. Ei care au decis ca suveranitatea României și demnitatea românilor să fie tranzacționate și tranzacționabile, inclusiv dreptul de proprietate. Până la urmă, sclavilor nu le trebuie proprietate, ci doar lideri care să le indice direcția. Iată este precizarea făcută de deputatul Dumitru Coarnăl.